Bine ai revenit pe canalul meu de YouTube. Numele meu este Monica și în acest video vreau să discutăm despre ceea ce este diabetul gestațional. Diabetul gestațional este o afecțiune a sarcinii, așa cum spune și numele, și afectează foarte multe femei din toată lumea. Se estimează că în jur de 70% din sarcini sunt afectate de această afecțiune, fiind cea mai răspândită afecțiune în timpul sarcinii. Să trecem la întrebări. Ce este diabetul gestațional? Diabetul gestațional, după cum am spus, este o afecțiune care se întâmplă în sarcină. De fiecare dată când noi consumăm alimente, se vor duce toate în stomac, unde se întâmplă un proces de a se asimila în corp și corpul nostru nu poate asimila mâncarea în mod normal, așa că va extrage glucidele din orice aliment și acestea vor fi transportate în sânge pentru a ne funcționa corpul mai bine, pentru a ne da energia necesară. Da, ce se întâmplă în timpul sarcinii? Hormonii sarcinii vor afecta cum corpul tău folosește insulina și cum o produce, așa că nu vei mai avea insulină îndeajuns pentru a transporta aceste glucide și pentru a le folosi în corpul tău, așa că din cauza hormonilor sarcinii vei fi afectată pe toată durata sarcinii. De menționat să nu te simți în vină dacă ești diagnosticată cu diabet gestațional, nu este neapărat vina ta, ceea ce s-a întâmplat, este o chestie hormonală, chiar dacă ai mânca complet sănătos și ai fi foarte sănătoasă, se întâmplă totuși să te poți îmbolnăvi cu această afecțiune, pentru că este ceva pe bază de hormoni și se presupune că este oarecum și genetic. Ce te face să fii la risc de a face această afecțiune de diabet gestațional? Și aici sunt mai multe riscuri, cum s-a spus, se presupune că este genetic, așa că sunt anumiți factori care vor influența acest lucru. Unii factori pot fi: ai un istoric familiar de diabet de tip 1 sau tip 2 sau chiar și diabet gestațional, ai ovare policistice sau sindromul ovarelor policistice, poți să fii la risc dacă ești supraponderal sau obez sau ai un BMI mult mai mare decât normal. Dacă aparții anumitei etnii, se estimează că sunt anumite etnii care au mai multă prevalență în aceasta, și dacă ai avut în precedent diabet gestațional, vei avea un risc mult mai mare de a face din nou această afecțiune. Care sunt simptomele diabetului gestațional? De menționat că nu toate femeile care sunt diagnosticate cu această afecțiune au simptome, sunt femei care nu au niciun simptom, așa că nu te ghida doar după lucrul acesta, dar în general vei avea anumite simptome care te va face să te gândești că ceva nu este în regulă. Unul dintre simptome este faptul că ai o sete necontrolabilă, bei în continuu apă și parcă nu te mai saturi. Aceasta poate fi în litri de apă, 3, 4, 5, 6 litri de apă pe zi. Alt simptom este oboseala cronică și de asemenea și schimbarea în vedere. Mersul la baie foarte des este un alt simptom și de asemenea dacă vei face infecții urinare mai dese, aceasta poate fi un semn de întrebare. Și următorul poate fi faptul că te îmbolnăvești foarte des și ai nevoie de medicament foarte des în timpul sarcinii. Sarcina este cunoscută că te vei îmbolnăvi mai des din cauza sistemului imunitar fiind mai jos, dar dacă vei avea în continuu infecții urinare sau alt fel de afecțiuni, este un alt semn de întrebare că ai putea să ai diabet gestațional. Alt simptom al diabetului gestațional poate să fie văzut atunci când vei avea o ecografie și aceasta poate fi din cauza că vei avea foarte mult lichid amniotic și aceasta este un semn de întrebare, sau copilașul este cu mult mai mare decât vârsta gestațională, nu doar cu un pic, de obicei se consideră dacă este cu vreo 3-4 săptămâni mai mare decât ar trebui să măsoare. Și trecem la următoarea întrebare, care este: cum se face diagnoza de diabet gestațional? Se vor lua în considerare simptomele și riscurile pe care le ai și ți se va propune să faci un test de toleranță la glucoză și acesta funcționează că nu vei avea voie să bei și să mănânci cu seara înainte și
va trebui să faci în a doua zi un test de sânge, ți se va lua sânge imediat ce vei ajunge la laborator, apoi ți se va da o băutură care are un anumit aport glicemic destul de mare și vei aștepta 2 ore și se va lua din nou sângele pentru a vedea cum a reacționat corpul tău la acea băutură. Dacă testul ți-a ieșit negativ și totuși sunt simptome sau dacă nu s-a putut face testul, vei putea să fii diagnosticată și prin a-ți se lua un anumit număr de glicemii. Cum este tratat diabetul gestațional? Și sunt 3 metode, dar mai degrabă 2. Prima metodă este prin a fi învățat să ai o dietă specifică, să știi cum să-ți calculezi carbohidrații, nu vei fi sfătuit să elimini carbohidrații complet pentru că nu este sănătos în timpul sarcinii, dar vei fi învățat cum să ai o dietă sănătoasă și să faci exercițiu moderat. A doua metodă este, dacă dieta nu funcționează, să-ți se administreze metformină, care sunt niște pastile care vor ajuta corpul tău să știe să asimileze insulina și glicemia, și a treia este să-ți se dea insulină, care ți-o vei face singură și va ajuta corpul tău să facă față glicemiilor. Cum îți este afectată grija pe care o vei primi în timpul sarcinii atunci când ai diabet gestațional? Cel mai probabil caz vei avea nevoie să ai un doctor specialist în privința aceasta, care se va ocupa de analizele tale și de a te monitoriza. De asemenea, vei avea controale mai dese, ecografii mai dese pentru a măsura creșterea copilului. Aici, în Marea Britanie, vei avea controale săptămânale și ecografii la 2 săptămâni și vei fi sub grija unor doctori specialiști. Probabil vei avea o naștere înainte de termen, nu este recomandat să treci de 40 de săptămâni și ți se va propune cezariană programată sau inducere. Și aceasta ne duce la următoarea întrebare, care este cum îți poate afecta copilul diabetul gestațional, și tocmai de aceea ți se va propune să naști mai devreme, pentru că poate afecta copilul. Din cauza că tu vei avea glicemii mari, se va duce și la bebeluș prin placentă și copilul va crește foarte mare, ceea ce nu este bine nici pentru el și nici pentru tine, pentru că aceasta nu este o creștere normală, ci este o creștere forțată din cauza glicemiilor mari. Și un alt lucru care se poate întâmpla și este foarte periculos este că placenta va începe să îmbătrânească mai devreme de timp și se va deteriora, și aceasta este unul dintre motive pentru care ți se va propune să naști mai devreme sau să ai o inducere pentru a evita anumite complicații, dar de asemenea se poate întâmpla ca placenta să se desprindă și să ai o abrupție de placentă, ceea ce poate crea complicații și la mamă și la copilaș și poate să ajungă în stillbirth, în moarte în uterus. Odată ce ai născut, te vei întreba ce se întâmplă după nașterea copilului atunci când ai diabet gestațional. Și se vor întâmpla anumite lucruri pentru mamă și anumite lucruri pentru bebe. În general, se va cere să-ți monitorizezi glicemia pentru următoarele zile până când se va întoarce la normal. Apoi, ți se va oferi un test de glicemie care măsoară glicemia în ultimele 3 luni, după 3 luni de la naștere, și anual ar trebui să ai același test făcut pentru a vedea dacă ai făcut diabet de tip 2. Bebelușului îi se va monitoriza glicemia pentru 24 de ore cel puțin. Dacă în aceste 24 de ore glicemiile vor fi stabile, nu îi se vor mai monitoriza, dar dacă nu vor fi stabile, va trebui să aibă 24 de ore de glicemii stabile și va rămâne cu un risc ridicat de a face diabet în viață. Îți voi spune pe scurt povestea mea cu diabet gestațional. De pe la jumătatea sarcinii am făcut gripă, am făcut foarte multe răceri, infecții urinare, infecții pe oriunde, am avut și o infecție pe piele care nu se vindecau, am avut nevoie de antibiotic de fiecare dată și acesta a fost un semn de întrebare. Viziunea mi s-a stricat foarte mult față de obicei și beam foarte multă apă, treceam de 5 litri zilnic, chiar 6-7 litri câteodată. Acestea erau semne de întrebare pentru mine, eram extrem de obosită, chiar dacă eram însărcinată știam că nu mă simțeam normal și aveam amețeli, mai ales după ce mâncam, mă simțeam că aveam greață,
nu mă simțeam deloc bine și am spus doctorului lucrul acesta. Nu prea am fost ascultată, mi s-a oferit să fac primul test de glicemie și acesta a ieșit normal, nimic nu a fost în regulă, dar am insistat că ceva nu este normal, am început să monitorizez eu glicemiile și nu erau normale. Mi s-a oferit al doilea test de glicemie, care din păcate și acesta a ieșit normal și la insistențele mele mi s-a oferit acest set de a măsura glicemiile și am fost diagnosticată la 31 de săptămâni de sarcină. Am fost inițiată imediat pe tratament de metformină și acesta a durat 3 săptămâni, aveam glicemiile destul de mari, apoi am fost schimbată pe insulină pentru că nu reușeam să tolerez metformina din cauza greții și pentru că vărsam și am născut la 37,5 săptămâni, a fost oarecum indusă, dar am născut în 15 minute și eu și bebelușul am fost ok, cu toate că am avut o placentă care s-a desprins și băiețelul s-a născut complet în sacul amniotic. A fost cea mai rapidă naștere, în doar 15 minute am născut pe al meu băiețel și mă bucur că ne-am întors amândoi la normal, băiețelul nu a avut probleme, nici eu și nu am diabet de tip 2 în timpul de față. De aceea vreau să-ți spun câteva lucruri, încrede-te în instinctul tău, de obicei tu vei simți dacă ceva nu este în regulă, consultă un medic specialist care este de încredere și te va ajuta în privința aceasta și de asemenea încearcă să mănânci cât de sănătos poți pentru a ajuta să nu ai complicații. Îți las aici câteva site-uri unde poți să intri să te informezi mai bine. Îți mulțumesc că m-ai urmărit până aici, sper că ți-a fost de folos acest conținut. Dacă ești nou pe canalul meu, te rog abonează-te dacă te interesează ceea ce postăm. De asemenea, poți să pui clopoțelul să te avizeze atunci când voi posta și ce anume. Dă like dacă ți-a fost folositor acest video. Comentează mai jos dacă ai întrebări și dacă tu ai avut o experiență similară sau diferită de a mea și te rog distribui acest material pentru ca să ducem mai departe informația despre diabetul gestațional. Îți mulțumesc că m-ai vizionat și ne vedem în video următor. Pa!